Ce este discombobulatorul? O armă folosită în premieră de către americani în Venezuela, o armă folosită de către Donald Trump, o armă foarte periculoasă, care, dacă, așa cum vedem noi, este în mâinile unui regim autoritar, ca să nu spun fascist, așa cum se demonstrează că este Statele Unite ale Americii în acest moment, omorând ieri un al doilea cetățean american în Minneapolis, atunci întreaga lume poate și trebuie să-și facă griji. Bineînțeles că dacă această armă sofisticată este folosită împotriva țărilor gen Iran, Venezuela, Rusia, țărilor care formau acel imperiu al răului. Acum nu știu până unde se întinde imperiul răului, că am văzut că Trump a dat înapoi puțin când a venit vorba de Groenlanda. Nu există totuși, hai să spunem pe aia dreaptă, 100% asemănare între Trump și Putin, pentru că Trump doar a spus, doar a amenințat, Putin a și acționat. Așa că atât timp cât Trump nu acționează împotriva democrației și a lumii libere din afara Statelor Unite ale Americii, pentru că în Statele Unite ale Americii este foarte periculos ceea ce se întâmplă acum. Deci atâta timp cât nu acționează și împotriva restului lumii, încă există o speranță și o șansă și mai există speranța și șansa midterms, alegerilor americane din toamnă, dacă vor exista, dacă, Doamne ferește, nu apar probleme în Statele Unite până atunci. Nici nu vreau să mă gândesc la un război civil ce ar însemna, pentru că ar fi dezastros și pentru noi, europeni, acest lucru, pentru economia europeană. Asta este adevărul, nu putem să funcționăm decât în tandem, Europa, Statele Unite ale Americii și invers. Și în acest sens mă gândesc cât de periculos este această armă, discombobulatorul, pentru că dacă ar fi folosită, Doamne ferește, de către un sistem autoritar împotriva propriei populații, vom vedea ce s-ar putea întâmpla, pentru că în materialul de astăzi vă prezint și acest lucru. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Rusia a atacat hangarele de cereale din regiunea Cernigău cu rachete Geranium. Trump a justificat uciderea de la Minneapolis, comisă de către agenții ICE. Lăsați pe patrioții noștri să-și facă treaba. Când amestecăm aceste termene de patrioți cu fasciști, cu naziști, atunci este un lucru foarte, foarte grav. Am văzut și ceea ce s-a întâmplat în Suedia, așa zi și patrioți, suveraniști, români care trăiesc în Suedia și în întreaga diasporă europeană sau americană și fac jocurile Moscovei și propovăduiesc această viață și retorică a Kremlinului. Aceia nu sunt cetățeni care sunt buni cetățeni europeni sau buni cetățeni americani, ci sunt niște cetățeni care ar merita nu să trăiască în prosperitate în Suedia, ci să trăiască la Moscova, cu bocancul și cu cenzura de acolo și cu viața de acolo, cu amenințările de acolo, cu înrolările, încorporările de acolo. Nu să circule ei liber prin toată lumea, când prin anii 2000, așa cum mi-aduc foarte bine aminte, au început să vină în Suedia și am circulat în Suedia și am lucrat în Suedia, am lucrat în Portugalia, dar au început să vină, după ce s-au scos vizele, au început să vină toți retardații, îmi cer scuze pentru aceste cuvinte, toți fomiștii, toți care făceau foamea în România, care nu se descurcau, toți nespălații au venit și au început să ne facă de râs în aceste țări. Acum, ei practic au distrus toată imaginea României pe care noi, cei care am mers primii în anii 90 în țările occidentale, am creat-o, am făcut-o despre România. Dar trecem la următorul subiect al analizei. Trump,
care spune că SUA a folosit o nouă armă secretă, o armă dezastruoasă pentru a-l captura pe Maduro. Foarte interesant acest subiect pe care o să-l dezvoltăm în materialul de astăzi. Belgorod a fost martor la ceea ce guvernatorul regional rus Vyacheslav Gladkov a descris ca fiind cel mai masiv atac asupra orașului de până acum. A existat un atac masiv al Ucrainei azi noapte, nu doar asupra Belgorodului, ci și asupra Taganrogului și a altor orașe rusești, pe care o să îl parcurgem în materialul de astăzi. Rusia a atacat hangarele de cereale din regiunea Chernigov cu rachete Geranium. Într-un sat din districtul Chernigov, mai multe lovituri cu rachete Geranium au fost înregistrate pe teritoriul unei cooperative agricole pe parcursul zilei de 24 ianuarie. Se pare că un hangar de depozitare a cerealelor a luat foc. 5 camioane au fost avariate, 2 explozii au scuduit Novgorod-Seversky spre sfârșitul serii. Rachetele Geranium rusești au lovit o zonă rezidențială, casele au fost avariate, iar un incendiu a izbucnit. În noaptea de 24 spre 25 ianuarie, rușii au atacat cu 2 rachete balistice Iskander-M și cu rachete S-300 și, bineînțeles, au folosit în acest cocktail și 102 drone. Forțele aeriene ucrainene au raportat doborârea sau suprimarea a 87 de drone. Trump a justificat uciderea de la Minneapolis comisă de către agenții, după părerea mea, agenții naziști, ICE. Lăsați pe patrioții noștri să-și facă treaba. Patrioți, după părerea mea, sunt de fapt niște naziști, niște fasciști, pentru că numai SS-ul pe vremea lui Hitler mai opera, precum operează acești așa ziși patrioți americani. Donald Trump a susținut public acțiunile ofițerilor Serviciului de Imigrare și Control Vamal ICE, care au împușcat mortal un rezident în vârstă de 37 de ani din Minneapolis. În același timp, i-a criticat aspru pe guvernatorul statului și pe primarul orașului, acuzându-i de incitație la insurecție și obstrucționarea activității agenților federali. Răspunsul lui Trump: iată arma trăgătorului încărcată cu 2 încărcătoare de rezervă pline, gata de utilizare. Ce naiba este asta? Unde era poliția locală? De ce nu aveau voie să-i protejeze pe ofițerii ICE? I-au oprit primarul și guvernatorul: lăsați-i pe ofițerii noștri patrioți ICE să-și facă treaba. 12.000 de infractori imigranți ilegali, mulți dintre ei violenți, au fost arestați și expulzați din Minnesota. Dacă ar fi rămas acolo, ați fi văzut ceva mult mai rău decât ceea ce vedeți astăzi. Asta întotdeauna există această justificare. Și naziștii aveau justificarea cu evreii, că evreii fură, că evreii îi parazitează. Primarul și guvernatorul incită cu retorica lor pompoasă, periculoasă și arogantă. În schimb, acești proști politicieni aroganți ar trebui să caute miliardele de dolari furate de la locuitorii din Minnesota și Statele Unite ale Americii. Da? Asta este arma celui împușcat. Într-adevăr, avea o armă asupra lui, dar ceea ce spun eu, puteau să-l imobilizeze așa cum s-au văzut pe imagini. Nu l-au imobilizat, l-au împușcat direct. Asta este, aveau dreptul să tragă asupra lui având armă, dar lucrurile astea sunt scăpate total în momentul de față de sub control și cred că poate duce foarte, foarte ușor, din păcate, la tensiuni mult mai mari și, Doamne ferește, la un război civil în Statele Unite ale Americii. Trump ne povestește despre noua armă secretă, armă dezastruoasă a Americii pentru a captura, care au folosit-o pentru a captura pe Maduro, pe președintele venezuelan. Donald Trump a declarat că Statele Unite au folosit o nouă armă secretă pe care o numește discombobulatorul în timpul operațiunii de capturare a președintelui venezuelan Nicolás Maduro. Acum, atenție mare ce face această armă, pentru că este foarte, foarte interesant. Într-un interviu acordat pentru The New York Post, președintele Trump spune că arma secretă a dezactivat echipamentul
venezuelan când elicopterele americane au sosit la Caracas pe data de 3 ianuarie 2026 pentru a-i aresta pe Maduro și soția sa, care sunt puși sub acuzare de trafic de droguri și arme. Discombobulatorul, nu am voie să vorbesc despre el, nu are voie, dar totuși vorbește, a spus Trump în timpul unui interviu exclusiv în Birou Oval, menționând că ar dori foarte mult să spună mai multe despre această armă. Cuvântul discombobulator provine din limba engleză to discombobulate, care în traducere înseamnă a confunda sau a dezorienta. Nu au reușit niciodată să-și lanseze rachetele, aveau rachete rusești și chinezești și niciuna nu a decolat. Am intrat, au apăsat butoanele, dar nimic nu a funcționat și ne așteptau complet pregătiți, a spus președintele Trump. Trump a comentat utilizarea armelor când a fost întrebat despre rapoartele conform cărora administrația Biden achiziționează arme cu energie magnetică, despre care se suspectează că ar provoca sindromul Havana. Se știu puține lucruri despre armele în sine, dar aceste relatări se aliniază cu relatările de la fața locului din Venezuela, care au descris susținători înarmați, adică trupele înarmate ale lui Maduro, căzând în genunchi, sângerând din nas și vărsând sânge. Unul dintre membrii echipei de securitate a lui Maduro și-a reamintit ulterior, deodată, toate sistemele noastre radar s-au deconectat fără nicio explicație. Următorul lucru pe care l-am văzut au fost drone, multe drone zburând deasupra pozițiilor noastre. Nu știam cum să reacționăm, spune acesta. Discombobulatorul ar fi fost apoi îndreptat direct spre gărțile lui Maduro. La un moment dat au tras ceva, nu știu cum să descriu, a fost ca o undă sonică foarte intensă, deodată am simțit că îmi explodează capul din interior. Am început cu toții să sângerăm pe nas, unii vomitau sânge, am căzut la pământ, incapabil să ne mișcăm, nici măcar nu ne puteam ridica după această armă sonică sau orice ar fi fost, a spus martorul ocular. Da, deci este o armă foarte periculoasă care, folosită necorespunzător împotriva populației civile, nici nu vreau să mă gândesc ce ar putea duce, la ce sistem autoritar ar putea să urce pe astfel de... Eu sper totuși că în Statele Unite ale Americii să nu se întâmple aceste lucruri. Belgorod a fost martor a ceea ce guvernatorul regional Vyacheslav Gladkov a descris ca fiind cel mai mare atac ucrainean cu drone asupra orașului de până acum. Canalele locale au relatat peste 50 de explozii peste noapte. Conform informațiilor preliminare, atacul a variat infrastructura energetică, inclusiv centrala termică a orașului, provocând pene de curent în anumite părți ale Belgorodului. Hai să vedem mai... Să aud bubuituri. Auziți? Da? Lucruri care se întâmplă și în Ucraina, trebuie spus, pentru că aceste lucruri, aceste atacuri împotriva infrastructurii energetice ucrainene se întâmplă zi de zi. Iată că acum aceste lucruri au ajuns să se întâmple și în Rusia. Avem mai multe filmări, o să... Ia uite. Se aud film. Deci clar este un roi de drone, este un atac masiv cu drone ucrainene, da? Și aici se vede și mai bine toată povestea. Nu o să las până la final 1 minut 47 de secunde, dar îl lăsăm să auzim principalele explozii. Ia auzi, 2, 3, 4. Se vede și o rachetă rusească, 6, 7. O rachetă rusească se aude. Acum, probabil, o lovitură cu o rachetă HIMARS. Da? Se aud zeci de bubuituri. Deci a fost un atac cu zeci de drone ucrainene asupra Rusiei azi noapte. Și rămâne să vedem... Asta a fost mai aproape. Da? Asta a căzut mai aproape de locul în care se filmează. Deci rămâne să vedem efectele, rezultatele acestei acțiuni ucrainene, acestui atac masiv ucrainean
în orele sau în zilele care vor urma. Același atac masiv în Taganrog, ucrainean cu drone, au fost raportate explozii peste noapte, urmate de o pană temporară de curent. Conform rapoartelor inițiale, un transformator electric a explodat, întrerupând curentul electric în anumite zone ale orașului. Vedem exploziile. Acestea sunt două imagini și avem și, iată, și o filmare de către un localnic rus care a filmat acest atac. Бомбят по ходу дела. Вот, короче, как-то так. Пиздец, нахуй. Это вот тут на русском поле, блядь. Nici rușii nu sunt prea încântați de acest lucru. Acest război care a ajuns și în Rusia din cauza lipsei de reacție a poporului rus la dictatura pe care acest Vladimir Putin a instaurat-o de mai bine de 20 de ani deja în Rusia. Suntem în al 26-lea an al guvernării, da? Guvernării lui Vladimir Putin. Forțele ucrainene atacă centrala termică Belgorod cu sisteme HIMARS, lăsând o parte a orașului fără energie electrică și fără încălzire. Da? Forțele de apărare ale Ucrainei au lovit centrala hidroelectrică Belgorod cu lansatoare multiple de rachete HIMARS. Anunțul a fost făcut de către Vyacheslav Gladkov, guvernatorul regiunii Belgorod. Localnicii au înregistrat cel puțin 2 lovituri la centrala termică situată pe strada Pivnicenko-Donetska, așa cum se arată în videoclipul publicat. De asemenea, au raportat funcționarea sistemelor de apărare aeriană și aproximativ 50 de explozii au fost auzite în diferite părți ale orașului în timpul atacului. În urma bombardamentelor au avut loc întreruperi ale alimentării cu energie electrică și apă în mai multe zone ale orașului. Da? Aceleași sirene pe care le-am auzit deja. Vyacheslav Gladkov, guvernatorul regiunii Belgorod, a declarat că în urma atacului, probabil din partea rachetelor HIMARS, o instalație energetică a fost avariată. Între timp, Maxim Demidov, primarul orașului, a confirmat închiderea unei stații de pompare, lăsând o parte dintre locuitori fără încălzire și electricitate. Din păcate, lucrurile astea se vor tot repeta, atât în Ucraina cât și în Rusia. Trecem la ziua 1432 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1020 de militari, 2 tancuri, un vehicul blindat de luptă, 32 de piese de artilerie, un lansator de rachete, 3 mijloace de apărare antiaeriană, ucrainenii reușind să doboare 847 de drone rusești și 15 rachete rusești de croazieră. Dăm un ochi și pe hărțile Deep State să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor în ultima zi, dinspre 23 spre 24, și observăm că în zona Hersonului și Zaporojie n-au existat modificări ale fronturilor. În Pokrov-Smirnograd observăm că frontul este înghețat în acest moment. La nord de Dobropilea, la nord-est de Dobropilea, în Șahove, rușii au reușit un avans foarte mic, sub 1 kilometru pătrat, iar dacă mergem mai la nord de Ceasov Iar, observăm de asemenea un avans foarte mic al rușilor, tot așa undeva la 1,5 km pătrați în Vasiukivka. Deci până acum 2 km pătrați cu pierderea a peste 1000 de oameni. În Kupiansk, rușii într-adevăr au reușit să rămână încă înrădăcinați în oraș. Nu există modificări în acea zonă. În zona Harkiv, observăm că în Vovceansk, în momentul de față, frontul este stabil,
Iar în Sumă Kursk, de mult nu s-au mai întâmplat modificări ale fronturilor. Așa cum se vede, în ianuarie doar s-a mărit foarte puțin zona gri. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. Delegațiile SUA, Ucraina și Rusiei au încheiat a doua zi de discuții trilaterale în Abu Dhabi, Emiratele Arabe Unite, pe 24 ianuarie, fără rezultate. Oficialii Kremlinului continuă să răspundă negocierilor în curs, reiterând angajamentul Rusiei față de obiectivele inițiale maximaliste de război ale lui Putin în Ucraina, încercând în același timp să transfere retoric vina pentru propria reticență a Kremlinului asupra Ucrainei. Rusia a lansat un atac combinat cu rachete și drone în noaptea de 23 spre 24 ianuarie, vizând în principal infrastructura energetică ucraineană din toată Ucraina, în special în orașul Kiev. Și vedem aici acest tabel, această imagine, parcursul atacurilor rusești cu drone și rachete de la 24 ianuarie 2025 până în 24 ianuarie 2026. Da? Vedem că un pic pentru luna ianuarie a crescut, este cel mai mare atac, a fost cel mai mare atac rusesc ieri asupra Ucrainei cu drone. Campania intensificată de atacuri la distanța Rusiei, care a vizat infrastructura energetică a Ucrainei în toamna anului 2025 și în anul 2025-2026, a degradat semnificativ rețeaua energetică a Ucrainei, afectând în mod disproporționat civilii ucraineni. Campania continuă de atacuri devastatoare a Rusiei împotriva infrastructurii energetice ucrainene subminează nevoia urgentă a Ucrainei de sisteme suplimentare de apărare aeriană și muniții pentru o umbrelă holistică completă de apărare aeriană ucraineană. Reportajele independente continuă să identifice că forțele și autoritățile ruse continuă să abuzeze sistematic prizonieri de război ucraineni, aflați în detenție în Rusia, încălcând dreptul internațional, tipic pentru ruși. Mii de ucraineni rămân în detenție în Rusia și sunt supuși acestor abuzuri. Bloggerii militari ruși continuă să sublinieze inconsecvența dintre afirmațiile comandamentului militar rus privind avansurile și realitatea de pe câmpul de luptă, în special în direcția Kupiansk. Forțele ucrainene au avansat recent în zona tactică Kostiantinivka-Druzhivka, iar forțele ruse au avansat în zona tactică Kostiantinivka-Druzhivka și în apropiere de Slaviansk. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 24 ianuarie cu axa nordică, regiunea Sumă, Vovchansk, Kharkiv, Donetsk, Slaviansk, Kostiantinivka, Druzhivka, Kostiantinivka, orașul Kostiantinivka, Pokrovsk și axa sudică, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!